Bună ziua, dragii mei! Astăzi abordăm un subiect care vă privește direct pe absolut toți. Un subiect de o importanță crucială, care poate schimba în mod semnificativ viața financiară a multora dintre dumneavoastră. De la 1 mai, intră în vigoare o serie de modificări fundamentale referitoare la pensiile din România. Modificări ce au fost denumite pe bună dreptate un nou surpriză pentru toți pensionarii. Nu este o informație pe care să o ignorați. Este ceva ce trebuie să înțelegeți în profunzime pentru a vă asigura că beneficiați pe deplin de drepturile ce vi se cuvin. Vă rog să rămâneți alături de mine până la finalul acestui videoclip, pentru că fiecare detaliu contează, iar dacă nu ați făcut-o deja, abonați-vă acum la canalul nostru și lăsați un like pentru a susține munca noastră și pentru a fi la curent cu cele mai importante noutăți. Miezul problemei. Cum era înainte și ce s-a schimbat acum? Până acum, sistemul de pensii din România, deși a trecut prin numeroase reforme și ajustări legislative de-a lungul anilor, a continuat să prezinte anumite inechități și, să recunoaștem deschis, lacune majore care afectau direct bunăstarea financiară a unei părți semnificative a pensionarilor. Vorbim în special despre modul în care erau evaluate anumite perioade de cotizare, despre coeficienții de valorizare folosiți pentru anii anteriori anului 2001 și, mai ales, despre recunoașterea efortului depus de acei pensionari care au acumulat un stagiu de cotizare considerabil, mult peste minimul necesar pentru obținerea unei pensii. Erau, și încă sunt, situații frustrante în care persoane cu o vechime în muncă de 35, 40 sau chiar 45 de ani primeau o pensie doar marginal mai mare decât cineva cu 25-30 de ani de cotizare. Această discrepanță se datora unei formule de calcul care nu penaliza suficient de mult lipsa anilor suplimentari de muncă și nu recompensa pe deplin dedicarea pe termen lung. Mai mult, valorizarea veniturilor obținute în anii 70, 80 sau 90 era adesea subevaluată. Coeficienții de inflație și de conversie nu reflectau întotdeauna puterea reală de cumpărare a acelor salarii, ducând la un punctaj de pensie inferior contribuțiilor reale ale oamenilor. Mulți dintre dumneavoastră ați simțit această nedreptate pe propria piele, văzând cum ani întregi de muncă asiduă, perioade în care ați contribuit activ la dezvoltarea economică a țării, păreau să nu se regăsească pe deplin în cuantumul pensiei lunare. Această situație a generat un sentiment profund de inechitate socială și financiară. Ce s-a schimbat acum? De la 1 mai intră în vigoare noi prevederi care urmăresc să corecteze aceste inechități istorice și să aducă un plus de echitate în întregul sistem de pensii. Aceasta înseamnă mai exact că procesul de evaluare a dosarelor de pensii va fi supus unor noi criterii care, după cum veți vedea, pot aduce modificări substanțiale în cuantumul final al indemnizației dumneavoastră lunare. Principala noutate constă într-o recalculare a pensiilor, însoțită de introducerea unor punctaje suplimentare pentru anii de cotizare care depășesc stagiul complet. Această surpriză de 1 mai nu este un simplu bonus aleatoriu, ci o ajustare structurală menită să reflecte mai fidel contribuția fiecărui individ la sistemul de asigurări sociale pe parcursul întregii sale activități profesionale. Aceasta presupune o abordare mai granulară a stagiilor de cotizare și o reevaluare a punctajelor obținute pentru anumite perioade specifice, aducând o speranță de creștere a veniturilor pentru o parte importantă a pensionarilor români. Partea principală 1. Detalierea noilor prevederi, cine trebuie să știe și cine nu. Ce trebuie să știți? Cine ar trebui să-și facă griji și cine nu? Aceasta este întrebarea cheie care frământă acum pe mulți dintre dumneavoastră. Noile reglementări introduc în esență două direcții principale de modificare. O recalculare automată pentru anumite categorii de pensionari și, concomitent, posibilitatea de a solicita o recalculare pentru alții în cazul în care dosarul lor necesită o analiză individuală mai aprofundată sau prezentarea de documente suplimentare. Haideți să le luăm pe rând, cu claritate și exemple concrete. Prima categorie, și probabil cea mai numeroasă, este reprezentată de pensionarii care au realizat un stagiu de cotizare de peste stagiul complet prevăzut de lege. Conform noilor prevederi, pentru fiecare an de cotizare care depășește pragul stagiului complet, se va acorda un punctaj suplimentar. Această măsură vine să recunoască în sfârșit efortul depus de cei care au muncit o viață întreagă, adesea depășind cu mult stagiul minim cerut de lege pentru obținerea unei pensii.
Până acum, practic, peste un anumit prag, punctajul suplimentar pentru anii munciți în plus era nesemnificativ sau chiar inexistent în unele cazuri, creând frustrare și un puternic sentiment de inechitate. Acum, fiecare an în plus contează și va fi remunerat corespunzător, adăugând o valoare reală la pensia dumneavoastră. Aceasta este o schimbare fundamentală. Pentru a înțelege mai bine impactul acestei modificări, să luăm câteva exemple concrete, cu cifre relevante și situații des întâlnite în rândul pensionarilor din România. Exemplul 1. Domnul Ion Popescu. Domnul Ion a ieșit la pensie în anul 2010, după un stagiu de cotizare de 40 de ani. Stagiul complet de cotizare pentru bărbați este de 35 de ani. Până la 1 mai, pensia dumnealui era calculată pe baza punctajului mediu anual, care includea și cei 5 ani de cotizare suplimentară peste pragul de 35 de ani. Dar acești ani nu aveau o pondere semnificativă în creșterea pensiei, așa cum ar fi meritat. Să presupunem că punctajul mediu anual al domnului Ion era de 1,8 puncte. La valoarea actuală a punctului de pensie de 2032 lei, pensia sa brută era de 1,8 puncte, filii 2032 lei pe punct, să 3657,6 lei. Acesta era venitul său lunar din pensie înainte de modificări. Conform noilor reglementări, pentru fiecare an de stagiu de cotizare realizat peste stagiul complet de cotizare prevăzut de lege, adică 35 de ani în cazul bărbaților, se acordă un punctaj suplimentar de 0,1 puncte pentru fiecare an. Domnul Ion are 40-35 să 5 ani de cotizare suplimentară. Acest lucru înseamnă că el va primi un punctaj suplimentar de 5 ani, filii 0,1 puncte pe an, să 0,5 puncte. Acest 0,5 puncte se adaugă la punctajul mediu anual calculat anterior. Deci noul său punctaj mediu anual va fi de 1,8 plus 0,5 ra 2,3 puncte. Astfel, noua sa pensie brută va fi calculată ca 2,3 puncte vi 2032 lei pe punct, ra 4773,6 lei. Aceasta înseamnă o creștere substanțială de 4773,6, 3657,6, ra 1016 lei pe lună, adică o majorare de aproape 28% a venitului din pensie. Este o sumă considerabilă care va aduce o îmbunătățire semnificativă a calității vieții pentru domnul Ion. Exemplul 2. Doamna Elena Vasile. Doamna Elena a lucrat 32 de ani și a ieșit la pensie în 2018. Stagiul complet de cotizare pentru femei este, conform legii, de 30 de ani. Punctajul mediu anual al doamnei Elena era de 1,2 puncte, ceea ce îi confera o pensie brută de 1,2 vi 2032 lei, ra 2438,4 lei. Conform noilor reguli, ea are 32-30, ra 2 ani de cotizare suplimentară peste stagiul complet. Aceasta înseamnă că va primi un punctaj suplimentar de 2 ani, vi 0,1 puncte per an, ra 0,2 puncte. Noul său punctaj mediu anual va fi de 1,2 plus 0,2, ra 1,4 puncte. Noua sa pensie brută va fi de 1,4 puncte, ve 2032 lei pe punct, ra 2844 ve 8 lei. Creșterea este de 2844 V8, 2438 V4, rac 406,4 lei pe lună, adică o majorare de aproximativ 16,6%. Observați că, deși creșterea procentuală este mai mică decât în cazul domnului Ion, impactul este totuși semnificativ pentru bugetul lunar al doamnei Elena, reprezentând un ajutor binevenit în contextul costurilor tot mai ridicate. Așadar, dragii mei, cine ar trebui să-și facă griji? Nimeni nu ar trebui să-și facă griji în sens negativ, deoarece, conform noilor prevederi, nicio pensie nu va scădea în urma acestor recalculări. Acesta este un principiu fundamental. În schimb, ar trebui să fie extrem de atenți și să se informeze toți cei care au un stagiu de cotizare ce depășește stagiul complet de cotizare prevăzut de legea pensiilor.
Cu cât ați lucrat mai mult peste acest prag, cu atât veți beneficia de un punctaj suplimentar mai mare și, implicit, de o creștere mai substanțială a pensiei. Fiți proactivi și verificați-vă situația. Cine nu ar trebui să-și facă griji în sensul unei creșteri substanțiale? Această categorie include în primul rând pe cei care au un stagiu de cotizare exact la nivelul stagiului complet de cotizare sau sub acesta, caz în care primesc pensie minimă garantată sau pensie socială minimă, care sunt reglementate de alte mecanisme de ajustare. De asemenea, cei care au ieșit la pensie foarte recent, după intrarea în vigoare a unor legi recente care deja au integrat principii similare de valorizare a anilor suplimentari, este posibil să nu vadă modificări semnificative sau chiar deloc, deoarece pensia lor a fost deja calculată sub incidența unor principii similare. Totuși, este esențial să verificați fiecare caz în parte, deoarece detaliile pot varia de la un dosar la altul. A doua direcție de modificare vizează ajustarea punctajelor pentru perioade specifice de contribuție. Aici vorbim despre acele situații, adesea complicate, în care veniturile obținute în anumite perioade, de exemplu anii 70, 80 sau 90, când sistemul de salarizare era diferit sau documentele de salarizare nu reflectau întotdeauna realitatea contribuțiilor efectuate, nu au fost corect valorificate la calculul inițial al pensiei. Acum se introduc coeficienți de corecție sau se vor reevalua anumite sporuri sau bonusuri, cum ar fi sporul de vechime, sporul pentru condiții grele sau toxice de muncă, al 13-lea salariu, etc., care nu au fost luate în considerare integral anterior. Această parte a modificării este mai complexă și necesită adesea o analiză individuală a dosarului de pensie, precum și inițiativa dumneavoastră de a furniza documente suplimentare. Exemplul 3. Doamna Mihaela Georgescu. Doamna Mihaela a lucrat între 1975 și 2005, adică 30 de ani, ca inginer într-o fabrică de stat. A ieșit la pensie în 2005. Pensia sa inițială, recalculată conform legilor ulterioare, a ajuns la un punctaj mediu anual de 1000 puncte, rezultând o pensie de 2032 lei. Doamna Mihaela a avut un spor de condiții grele de muncă timp de 15 ani, între 1980 și 1995. Spor care nu a fost niciodată inclus integral în calculul pensiei, deoarece documentația de la acea vreme era incompletă sau legislația nu prevedea clar valorificarea lui la nivelul real al contribuției. Noile reguli permit reevaluarea acestor sporuri. După depunerea unor documente suplimentare, adeverințe de la arhivă sau de la succesorul legal al fabricii, se constată că, în urma includerii sporului, punctajul său mediu anual ar fi trebuit să fie 1015 puncte. Aceasta înseamnă o creștere a pensiei la 1015 for 2032 lei de 2336,8 lei, adică o majorare de 304,8 lei pe lună. Deși această sumă poate părea mai mică decât în primele exemple pentru doamna Mihaela, ea reprezintă o recunoaștere a muncii depuse în condiții dificile și o corectare a unei inechități istorice. Este important de reținut că această ajustare nu este automată în toate cazurile și poate necesita inițiativa pensionarului prin depunerea de documente justificative solide. Așadar, rezumând prima parte, beneficiarii principali sunt 1. Pensionarii cu un stagiu de cotizare care depășește semnificativ stagiul complet prevăzut de lege. Cu cât mai mulți ani lucrați în plus, cu atât mai mare este bonusul. 2. Pensionarii ale căror venituri din anumite perioade istorice nu au fost corect valorificate, în special cei care au avut sporuri sau bonusuri care nu au fost incluse în mod corespunzător la calculul inițial al pensiei. Aici este nevoie de documente justificative suplimentare. Mai part 2. Excepții la reguli, capcane și nuanțe mai puțin evidente. Este vital să înțelegem că, la fel ca în orice act normativ complex și de o asemenea învergură, există excepții la regulile generale, capcane în care mulți pot cădea din lipsă de informare și nuanțe care, deși mai puțin evidente la prima vedere, pot influența semnificativ rezultatul final al recalculării pensiei dumneavoastră. Nu totul este simplu și liniar.
Prima excepție majoră este legată de anumite categorii de pensii speciale sau de serviciu. Pensionarii care beneficiază de pensii militare, pensii de magistrați, parlamentari, diplomați sau alte categorii similare au reglementări specifice care pot fi influențate diferit sau chiar deloc de noile prevederi generale aplicabile pensiilor din sistemul public. În general, pensiile speciale au propriile lor formule de calcul bazate pe alte criterii, cum ar fi ultima indemnizație primită sau alte avantaje salariale și proprii coeficienți de indexare. Prin urmare, modificările legate de stagiul de cotizare suplimentar sau de valorizarea veniturilor istorice, așa cum le-am detaliat mai sus, pot să nu se aplice în mod direct sau să aibă o aplicabilitate limitată la aceste categorii de pensii. Este crucial ca aceste persoane să consulte legislația specifică domeniului lor și, eventual, să solicite lămuriri detaliate de la instituțiile responsabile cu administrarea pensiilor lor: Ministerul Apărării Naționale, Ministerul Afacerilor Interne, Casa de Pensii a Parlamentarilor, etc. O altă nuanță importantă se referă la pensionarii care au beneficiat deja de anumite recalculări în trecut, conform altor legi sau decizii judecătorești. De exemplu, persoanele care au avut stagii de cotizare în grupe superioare de muncă și cărora li s-au aplicat deja coeficienți de transformare favorabili. În cazul lor, impactul noilor modificări poate fi mai mic sau chiar inexistent, dacă recalculările anterioare au acoperit deja principiile pe care se bazează actualele ajustări. Nu vă așteptați la o dublă bonificație pentru aceleași elemente de calcul. Sistemul încearcă să elimine inechitățile și să aducă echitate, nu să creeze avantaje disproporționate pentru unii în detrimentul altora. Scopul este echilibrarea, nu supracompensarea. Acum, să vorbim despre capcanele în care puteți cădea. O capcană majoră este posibilitatea ca în urma recalculării pensia să nu crească semnificativ sau chiar să rămână la același nivel. Deși legea prevede că nicio pensie nu va scădea în urma acestor recalculări, acest principiu este extrem de important și trebuie reținut, este important să înțelegeți că nu toți pensionarii vor vedea o creștere spectaculoasă. Unii, în special cei cu stagii de cotizare minime, sub stagiul complet, sau cei ale căror dosare au fost deja optimizate la maximum conform legislației anterioare. De exemplu, prin includerea tuturor sporurilor și veniturilor, pot constata că noile prevederi nu aduc beneficii suplimentare substanțiale. Nu este o dezamăgire a legii, ci pur și simplu o consecință a faptului că sistemul nu are unde să mai adauge puncte sau bonificații în acele cazuri. O altă capcană este birocrația și timpul de așteptare. Chiar dacă o parte din recalculări sunt automate și nu necesită intervenția dumneavoastră directă, procesul de verificare, analiză și ajustare a tuturor dosarelor de pensie din țară este unul de o anvergură colosală și va dura. Nu vă așteptați ca de la 1 mai să vedeți imediat banii în cont sau o nouă decizie de pensie. Casele de pensii au un volum imens de muncă, personalul este limitat, iar procesarea a milioane de dosare poate dura luni de zile, chiar și un an sau mai mult în anumite cazuri. Răbdarea este esențială, dar la fel de importantă este și proactivitatea, mai ales dacă dosarul dumneavoastră necesită adăugarea de documente sau corectarea unor erori. Nu așteptați pasiv dacă știți că aveți de adăugat informații. Nuanțe mai puțin evidente includ modul în care sunt considerate perioadele asimilate. Perioadele asimilate sunt cele în care nu ați contribuit direct la sistemul de pensii, dar care sunt luate în considerare la stagiul total de cotizare, cum ar fi anii de studii superioare, la zi, stagiul militar, șomajul indemnizat, concediul pentru creșterea copilului. Deși aceste perioade contează pentru stagiul total de cotizare și vă pot ajuta să atingeți stagiul complet, ele nu generează puncte suplimentare în același mod ca anii efectiv de muncă peste pragul de 35 de ani care au generat contribuții directe. Aceasta înseamnă că dacă aveți, de exemplu, 38 de ani de stagiu total, dar 3 din aceștia sunt ani de studii superioare, bonusul pentru vechime se va aplica doar la 35 de ani efectiv de cotizare, în cazul bărbaților, nu la 38. Este un detaliu fin, dar important pentru calculul final al punctajului suplimentar. De asemenea, trebuie să fim atenți la valorizarea veniturilor obținute în străinătate, dacă este cazul.
Pentru pensionarii care au lucrat și în alte țări cu care România are acorduri de securitate socială sau este membră a Uniunii Europene, recalculările pot fi și mai complexe, necesitând coordonarea între instituțiile de pensii din diferite state. Acest aspect este de o complexitate aparte și dacă vă regăsiți în această situație, va trebui să acordați o atenție sporită și să solicitați consultanță specializată atât în România, cât și în țara respectivă, pentru a vă asigura că toate drepturile sunt valorificate. Nu în ultimul rând, o nuanță importantă este legată de posibilele erori umane sau sistemice. Cu un volum atât de mare de dosare de procesat și cu introducerea unor noi formule de calcul, erorile umane sau sistemice nu sunt excluse, indiferent de bunele intenții ale legiuitorului și ale personalului. De aceea, este esențial să vă verificați cu atenție taloanele de pensie odată ce primiți decizia de recalculare și dacă observați discrepanțe, nereguli sau pur și simplu ceva ce nu înțelegeți, să acționați prompt și să cereți lămuriri. Nu lăsați o eroare să vă afecteze venitul pe termen lung. Practical advice. Ce ar trebui să faceți pas cu pas? Acum că am explorat în detaliu noile prevederi, excepțiile și capcanele, haideți să trecem la acțiune. Ce trebuie să faceți concret, pas cu pas, pentru a vă asigura că beneficiați pe deplin de aceste schimbări și că drepturile dumneavoastră sunt respectate? Pasul 1. Nu intrați în panică și nu vă grăbiți, este cel mai important sfat. Majoritatea recalculărilor pentru stagiul suplimentar de cotizare se vor face din oficiu, adică automat, de către casele de pensii. Casele de pensii vor începe acest proces de la 1 mai, iar deciziile de recalculare vor fi emise treptat în ordinea intrării în vigoare a legii. Nu este nevoie să vă prezentați imediat la ghișele instituției, formând cozi inutile. Aglomerația va prelungi și mai mult termenele. Așteptați cu răbdare ca procesul să se desfășoare conform planificării. Pasul 2. Verificați-vă dosarul personal de pensie. Acest lucru este valabil mai ales pentru cei care suspectează, cu argumente solide, că au avut sporuri sau alte venituri care nu au fost incluse corect în calculul inițial al pensiei. Cel mai simplu mod de a face acest lucru este să accesați portalul electronic al Casei Naționale de Pensii Publice, CNPP, dacă aveți un cont activ. Acolo veți găsi istoricul dumneavoastră de contribuții și punctajele aferente. Dacă nu aveți cont online, solicitați un extras de la Casa Teritorială de Pensii de care aparțineți. Verificați fiecare perioadă de cotizare, punctajele aferente și, mai ales, veniturile care au fost luate în considerare la calculul inițial. Fiți atenți la detalii, comparați cu propriile dumneavoastră înregistrări și amintiri. Pasul 3. Identificați și adunați documente justificative suplimentare dacă este cazul. Dacă bănuiți cu temei că ați avut sporuri neincluse în calculul inițial al pensiei sau că anumite perioade de muncă nu sunt corect înregistrate, începeți să căutați și să pregătiți toate adeverințele necesare. Acestea pot fi adeverințe de vechime, adeverințe de sporuri, de la foștii angajatori sau de la arhivele de stat dacă unitatea nu mai există, carnete de muncă, decizii de salarizare sau orice alt document oficial care atestă venituri sau perioade de muncă neînregistrate integral în dosarul dumneavoastră de pensie. Este crucial să aveți dovezi clare și incontestabile. De exemplu, dacă ați avut un spor de vechime mare la un angajator, iar acest spor nu apare în decizia de pensie, aveți nevoie de o adeverință originală de la acea instituție, care să specifice clar valoarea și perioada sporului, precum și baza legală. Fără aceste documente, șansele unei recalculări favorabile pe această cale sunt minime. Asigurați-vă că documentele sunt lizibile și autentice. Pasul 4. Depuneți o cerere de recalculare. Pentru acele cazuri care necesită intervenția dumneavoastră, cum ar fi includerea sporurilor, corectarea unor erori din trecut sau valorificarea unor perioade neînregistrate, va trebui să depuneți o cerere scrisă. Aceasta se depune la Casa Teritorială de Pensii de care aparțineți, personal sau prin poștă, cu confirmare de primire. Modelul de cerere este disponibil pe site-ul CNPP și la ghișeele caselor de pensii. Asigurați-vă că anexați la cerere toate documentele justificative, atât originalele cât și copii Xerox, dar prezentați originalele pentru conformitate. Nu uitați să păstrați o copie a cererii și o dovadă a înregistrării acesteia, număr de înregistrare, ștampilă, dată.
Este foarte important pentru a avea o evidență clară a demersurilor dumneavoastră și pentru a putea urmări statusul cererii ulterior. Pasul 5. Monitorizați statusul cererii dumneavoastră. După depunerea cererii, puteți verifica statusul acesteia online pe portalul CNPP, dacă sunteți înregistrat, sau prin contact telefonic la Casa de Pensii. Termenele legale de soluționare a cererilor de recalculare sunt de 45 de zile de la data înregistrării, dar, având în vedere volumul mare de solicitări și complexitatea procesului, pot exista întârzieri considerabile. Fiți pregătiți pentru o așteptare mai lungă și nu vă descurajați. Pasul 6. Verificați noua decizie de pensie. Odată ce primiți decizia de recalculare, fie că a fost automată, fie în urma cererii dumneavoastră, studiați-o cu mare atenție. Citiți fiecare secțiune, verificați noul punctaj, noua sumă a pensiei și, mai ales, explicațiile detaliate privind modul de calcul. Asigurați-vă că toate perioadele de cotizare și toate veniturile, inclusiv sporurile pe care le-ați adus dacă este cazul, au fost luate în considerare în mod corect și integral. Nu semnați nimic înainte de a înțelege pe deplin conținutul. Pasul 7. Contestați dacă este cazul. Dacă sunteți nemulțumit de decizia de recalculare sau considerați că s-au strecurat erori evidente sau că anumite aspecte nu au fost luate în considerare, aveți dreptul legal să contestați decizia. Termenul de contestație este de 30 de zile de la comunicarea deciziei. Contestația se depune tot la Casa Teritorială de Pensii care a emis decizia, iar dacă răspunsul primit în urma contestației nu vă satisface, puteți merge mai departe și puteți acționa în instanțele de judecată. Nu lăsați lucrurile așa dacă sunteți convins că aveți dreptate și dețineți dovezi solide care să vă susțină afirmațiile. Luptați pentru drepturile dumneavoastră. Concluzie și apel final. Dragii mei, așa cum am discutat astăzi în detaliu, surpriza de la 1 mai nu este o baghetă magică ce va rezolva toate problemele, dar este, cu siguranță, un pas important și necesar către o mai mare echitate și justiție socială în sistemul de pensii din România. Pentru mulți dintre dumneavoastră, această modificare va aduce o creștere binevenită a veniturilor, o recunoaștere mult așteptată a muncii de o viață și a contribuțiilor depuse. Este un moment oportun să fiți proactivi, să vă informați temeinic și să vă asigurați că drepturile dumneavoastră sunt pe deplin respectate și valorificate. Nu uitați să verificați atent fiecare detaliu al dosarului și al deciziei de pensie. Acum vreau să aud și părerile dumneavoastră. Ce credeți despre aceste noi modificări? Sunteți afectați direct de ele? Vă așteptați la o creștere a pensiei în urma recalculărilor? Lăsați-mi un comentariu mai jos și haideți să discutăm deschis. Experiențele și perspectivele voastre sunt extrem de valoroase pentru întreaga comunitate și ne pot ajuta pe toți să înțelegem mai bine impactul real al acestor schimbări. Și bineînțeles, dacă v-a plăcut acest videoclip și ați găsit informațiile utile și relevante, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canal pentru mai multe analize aprofundate, explicații clare și știri de ultimă oră despre pensii și alte subiecte financiare. Rămâneți conectați pentru viitoarele actualizări. Vă mulțumesc pentru atenție și pentru timpul acordat.